Teoria arbitrajului în economie se referă la practica de a profita de diferențele de preț pentru același activ sau produs în piețe diferite. În esență, arbitrajul implică cumpărarea unui activ într-o piață unde prețul este mai mic și vânzarea acestuia într-o altă piață unde prețul este mai mare, obținând astfel un profit fără risc. Există mai multe tipuri de arbitraj. Arbitrajul spațial, adică diferențe de preț între locații, arbitrajul temporar, adică diferențe de preț în timp, și arbitrajul de risc, care înseamnă exploatarea diferențelor de preț datorată percepțiilor diferite asupra riscului. În teoria economică, se presupune adesea că arbitrajul este perfect, ceea ce înseamnă că nu există costuri de tranzacție și că persoanele care arbitrează pot acționa instantaneu pentru a profita de diferențele de preț. În practică însă, există întotdeauna anumite fricțiuni, cum ar fi costurile de tranzacție, riscurile de piață și barierele reglementare care pot împiedica arbitrajul perfect. Haideți mai întâi să vedem analiza de astăzi a pieței și revenim. Vă salut! Pentru cei care nu mă cunosc, sunt Cătălin Iamandi și mă ocup cu grafică și investiții. Fac acum o scurtă analiză valabilă pe 16 aprilie 2024, înaintea deschiderii pieței de capital din America. Rata dobânzii de referință rămâne deocamdată neschimbată în SUA 5,5%, în zona euro 4,5% și în România 7%. Pe harta din spatele meu se pot vedea ratele dobânzilor pe tot globul. Cu cât albastru este mai închis, cu atât este mai mare rata dobânzii în acea zonă. Sentimentul pieței este bullish în proporție de 55%. Piața financiară în SUA, raportată la media pe 200 de zile, este poziționată deasupra mediei 57% și sub medie 43%. Așa se prezintă calendarul economic până acum în această săptămână. Sondajul Empire State Manufacturing, efectuat pe aproximativ 200 de producători din statul New York, care evaluează nivelul relativ al condițiilor generale de afaceri, spune că activitatea a continuat să fie scăzută în aprilie, rămânând sub zero, ceea ce înseamnă contracție. Așa arată toate companiile listate pe piața din SUA. Sunt grupate pe sectoarele de activitate. Mărimea reprezintă capitalizarea companiei și culoarea reprezintă evoluția companiei în ultima zi. Indicele volatilității VIX la 9 zile a ieșit din trendul lateral de nivel scăzut, avem câteva zile cu volatilitate mai ridicată, a depășit nivelul 20 care este considerat normal. Indexul Fear and Greed a scăzut și este la 41, o valoare care indică frică în piețele din America. Concluzia analizei este că majoritatea companiilor se află în teritoriu pozitiv, dar au început corecții. Indexul Standard & Poor's 500, ca și indexul tehnologiei Nasdaq și indexul Dow Jones Industrial Average, scad de câteva zile, ca și indexul companiilor mici Russell 2000. Fed scade puțin masa monetară aproape în fiecare săptămână și menține rata dobânzii de referință la același nivel destul de ridicat, adică regimul rămâne quantitative tightening. Includ în analiză și graficul BET pentru a observa piața acțiunilor din România, care după ce a atins maxime istorice a scăzut puțin. Haideți să revenim la subiectul de astăzi. Sunt curios să aud părerile voastre. Vă rog să-mi lăsați un comentariu. Ce credeți despre teoria arbitrajului? Vi se pare relevantă pentru economia actuală? Astăzi vom explora teoria arbitrajului din domeniul economic, formulată de Karl Marx în cartea sa Critica economiei politice, scrisă în 1859 și în cartea Capitalul din anul 1867. Teoria arbitrajului analizează cum concurența pe piețele internaționale afectează prețurile bunurilor și serviciilor. Arbitrajul în contextul economic se referă la achiziționarea unui bun sau serviciu într-o piață unde prețul este mai mic și revinderea sa pe o altă piață unde prețul este mai mare, profitând de diferența de preț. Această practică are loc atunci când există bariere comerciale reduse între piețe, permițând mișcarea liberă a bunurilor și capitalului. Marx a susținut că arbitrajul joacă un rol important în stabilirea prețurilor pe piețele internaționale. El a argumentat că atunci când un bun este produs la costuri mai mici într-o țară, comercianții din alte țări vor importa acel bun și îl vor vinde pe piețele interne. Acest proces de arbitraj va duce la o convergență a prețurilor globale, reducând diferențele de prețuri dintre țări. Teoria arbitrajului are o serie de aplicații importante în economie.
Ea oferă o explicație plauzibilă a modului în care prețurile bunurilor și serviciilor converg la nivel global, chiar dacă costurile de producție pot varia semnificativ între țări. Arbitrajul stimulează comerțul internațional, deoarece comercianții caută oportunități de a profita de diferențele de prețuri de pe diferite piețe. Teoria sugerează că arbitrajul contribuie la eficiența pieței, deoarece forțează producătorii să-și reducă costurile și să ofere produse la prețuri competitive. Pentru exemplificare, să presupunem că o pereche de blugi costă 20 de euro în România, dar costă doar 10 euro în China. Un comerciant român ar putea importa blugi din China și îi poate vinde în România la un preț de 15 euro, obținând un profit de 5 euro per pereche. Acest proces de arbitraj ar duce la o scădere a prețului blugilor în România și la o creștere a prețului lor în China, până când diferența de preț dispare. Teoria arbitrajului a lui Marx este o teorie fundamentală în economie care explică modul în care concurența pe piețele internaționale afectează prețurile bunurilor și serviciilor. Această teorie are o serie de aplicații importante în economie. Explică prețurile globale, stimulează comerțul și eficiența pieței. Teoria arbitrajului se bazează pe asumția că există bariere comerciale reduse între piețe. Arbitrajul poate fi influențat de factori precum costurile de transport, taxele vamale și cursurile de schimb valutar. Voi continua să postez 2 videouri pe săptămână pe care vă invit călduros să le vedeți pentru a înțelege mai bine domeniul economic. Ca de obicei, mulțumesc frumos membrilor și vă rog să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja pentru a nu pierde videoclipurile viitoare. Este important pentru mine să ajung la 1000 de abonați. Apăsați butonul de like dacă apreciați munca mea și trimiteți acest videoclip persoanelor care ar putea fi interesate să se dezvolte personal și financiar. Activați clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Dacă doriți, puteți să-mi lăsați adresa dumneavoastră de mail pentru a primi update-uri. Linkul este în descriere. Sau puteți scana acest cod QR care apare pe ecran. Ne vedem în următorul episod. O zi plăcută!